Bună seara și bine v-am regăsit. Începem emisiunea Dale Buzoianului. Vorbim în această ediție cu domnul Ion Barbu. Este consilier local, așa cum bine știți. Domnule Barbu, bună seara, bine ați venit. Bună seara, bine v-am găsit. Multe probleme pe care aș vrea să le discutăm astăzi. Invităm și pe telespectatori să vă adreseze întrebări. În primul rând despre căldură, pentru că au început de câteva zile caloriferele să se încălzească. Regia Autonomă Municipală a început distribuirea agentului termic. Și cred că sunt mulți buzoieni care au hotărât să nu deschidă robineții, tocmai pentru a face economie. Spuneți-mi ce știți dumneavoastră. Da, cel puțin la mine în cartier, foarte greu, de-abia astăzi au fost primii care au solicitat deschiderea căldurii, foarte greu au luat decizia asta. Știu destul de bine oamenii din anii din urmă că au o problemă cu căldura furnizată în lunile octombrie și noiembrie, fiind un pic facturile mai mari decât consideră proprietarii de apartamente branșate la sistem, că ar fi normal să fie, dar nopțile sunt totuși reci și, prin urmare, acolo unde oamenii sunt gospodari, în sensul și-au luat toate măsurile, au și un om eventual care se ocupă de deschiderea sau închiderea vanelor la intrarea în bloc, s-au deschis blocurile respective. Era normal să se întâmple așa, e normal într-un stat civilizat oamenii să primească căldură atunci când e nevoie. Decizia RAM-ului este una corectă. Problemele vor veni imediat în momentul în care vor trebui plătite facturile de către RAM furnizorului de producătorului de energie termică, pentru că știm destul de bine că mai avem puțin și domnul primar a spus-o cu subiect și predicat. Nu putem lua nicio măsură pentru că în toamna asta, în iarna asta sunt alegeri. Prețul gigacaloriei nu va rămâne acesta. De la 1 ianuarie sigur crește. Va crește. Ar fi fost corect din punctul meu de vedere și al meu, al nostru, al buzoienilor, să ni se spună cu cât va crește, pentru că este destul de complicat ca după 1 noiembrie sau chiar 1 decembrie sau la 1 ianuarie să mai iei decizia să pui altă sursă de căldură. Era normal și mulți dintre, normal să ni se spune, iar mulți dintre buzoieni chiar au o grijă mare, pentru că una e să plătești un preț al gigacalorii de 185 de lei și alta e să ajungi să plătești poate 300 de lei pe gigacalorie. Nu știu dacă așa va fi, dar o creștere va fi. Va fi o creștere mare, cred, ținând cont de faptul că și subvențiile au fost însemnate în anii în care a fost primar Constantin Boșcodeală. Și atunci creșterea va fi una semnificativă. Da, ați văzut că într-o discuție la un moment dat domnul primar aprecia că prețul gigacaloriei la Buzău în momentul ăsta, care îl plătește populația, suma întreagă pe gigacalorie ajunge la producătorul de energie termică. Știm tot așa de bine că trebuie să acopere o diferență până la aproape 450 de lei primăria. Primăria, de fapt, Consiliul Local. Sumele în anii din urmă au fost destul de mari, 6 milioane de euro pe iarnă pentru subvenționarea gigacaloriei. Este drept și faptul că numărul apartamentelor rămase branșate la sistem a mai scăzut, nu cu foarte mult timp, foarte multe apartamente în anul ăsta, în toamna asta, dar totuși sunt câteva sute, înseamnă enorm când discutăm deja de un dezechilibru. Am avut 34.000 de apartamente branșate la sistem, acum sunt 13.000 și ceva. Nici măcar nu sunt concentrate pe blocuri. Ele sunt dispersate și în marea majoritate a blocurilor sunt mai mulți cei care sunt debranșați de la sistem decât cei rămas la sistem. Iar cei care au rămas la sistem au o problemă cu plata facturii, pentru că acolo ei trebuie să suporte întreaga căldură, să o plătească. Vorbeam puțin mai devreme despre subvențiile acordate de fosta administrație pentru gigacalorie și despre faptul că de la 1 ianuarie gigacaloria nu va mai fi subvenționată. Pe lângă faptul că trebuie să plătească populația să suporte acea lipsă a subvenției, trebuie plătite și creditele făcute de fosta administrație pentru acele subvenții, pentru că înțeleg că încă nu s-au achitat creditele. Sigur, și era la un moment dat o informație cum că cel puțin
pentru împrumutul făcut pentru iarna anterioară, s-a apelat la o bancă, nu știu din ce stat foarte mic, tocmai până la urmă în ideea, sau pentru că nu se găsea un împrumutant. Gradul de îndatorare, a spus-o tot așa domnul primar. De ce spun toate astea aducându-l în discuții pe domnul Toma? Pentru că înainte ne-au fost vândute gogoși umflate nouă buzoienilor, cum că nu, să nu ne faci niciodată griji, pentru că primăria Buzău va asigura tot ceea ce înseamnă bani pentru plata gigacaloriei. Niciodată n-a fost conducerea anterioară sinceră, spune, domnule, într-adevăr vă subvenționa, dar ne este foarte greu, pentru că gradul de îndatorare al primăriei este foarte mare. Acest grad de îndatorare nu ne mai permite, dacă facem împrumuturile la băncile din țară, nu ne vor mai permite să facem investiții în continuare. Și prin urmare s-au găsit tot felul de alte variante, variante care, uite, acum sunt greu de găsit. Iar domnul Toma, venind din mediul privat, văd că folosește același, până la momentul ăsta, același stil ca și la o societate privată. Nu știu dacă e cea mai bună soluție asta, să spui lucrurilor pe nume. Pare la momentul ăsta destul de eficient pentru a se face simțită prezența dumnealui ca un om drept și corect. Însă mi-e teamă că se vor întoarce împotriva dumnealui multe din măsurile care le încearcă să le ia acum, pentru că aici e vorba de oameni, oameni cu probleme, oameni cu nevoi, oameni care au nevoie de un sprijin. Și de regulă, în ani, prin educația noastră, am fost învățați să ni se dea, să ni se ofere. Și mai puțin să ni se spună, domnule, că așa suntem educați, și revin la ceea ce spuneam mai devreme, așa am fost educați și nu, domnule, nu se poate, nouă trebuie să ne dea. E, nu prea mai merge, văd. Și trebuie să plătim ce ni se dea. Avem deja pe cineva la telefon. Bună seara, sunteți în direct, vă ascultăm. Sărut mâna. Bună seara. Aș dori să-l întreb și eu pe domnul consilier Barbu. De ce cei care s-au debranșat de la sistemul centralizat de încălzire de la RAM și cărora le traversează țevile prin apartament plătesc acea cotă parte la RAM. Odată ce eu mi-am izolat țevile cu burete poros, le-am închis într-o ghenă cu rigips, de ce tot plătim? Eu vă pot spune prin exemple. Acolo unde, că știți că sunt și președinte de asociație, la o asociație cu așa, acolo cei care au o asemenea izolație făcută, cum spuneți dumneavoastră, nu plătesc pentru cevile care trec prin apartamente la asociația pe care o conduc eu. În ce bază? În baza unui document care se numește referat tehnic, emis de o societate acreditată, agreată de RAM. Și RAM-ul face acest lucru, face aceste referate tehnice, dar și alte societăți care sunt agreate de furnizori. Și prin urmare, în baza referatului tehnic, pe izolația pe care spune de burete, cu burete poros și ghenă, pe conducte respective, nu se plătește căldură pentru acele țevi la mine în asociație. Am înțeles. Bine, am. Deși dumneavoastră trebuie să faceți la fel. Să cereți, să se contactați o firmă, vă pot spune și eu după emisiune numele unei firme, și RAM-ul face lucrul ăsta, vine, constată, face un document care se numește referat tehnic, referat tehnic care ajunge la furnizor dacă nu plătiți la asociație, și în baza acelui referat dumneavoastră normal e să nu vi se pună căldură pentru țevile care traversează apartamentul. Deci referat tehnic. Da. Da. Bine, bine, vă mulțumesc frumos, emisiune plăcută. Vă mulțumim și noi, o seară frumoasă, la revedere. Spuneți că dacă se face acest referat tehnic, nu se mai plătește la RAM nici pentru spațiul comun, pentru că sunt mulți cei care încă plătesc pentru subsol sau pentru ce caloriferele de pe holuri. Dacă sunt calorifere pe holuri, dar eu știu că în general nu sunt calorifere pe holuri. Spații comune, într-adevăr, se referă și la uscători, dacă sunt calorifere și așa mai departe. Și normal, după părerea mea și după lege, că doar eu nu vorbesc din părerile mele, ci după lege, dacă sunt spații comune încălzite, chiar dacă ești debranșat de la sistem, trebuie să plătești, pentru că se presupune că într-un uscător merge să-și usuce rufele și cel care are centrală. Dacă nu se întâmplă lucrul ăsta, se întâmplă altfel,
sunt acolo niște reguli, adică majoritățile pot decide cine folosește acel spațiu să plătească. Pentru că dacă eu n-am avut niciodată acces la uscător, care a fost, îl folosesc 3, 4, 5 persoane și doar ele și nimeni altcineva, acele 3, 4, 5 persoane să plătească energia termică consumată. Dar pentru subsol, că și asta se numește parte comună, trebuie să facem dovada, tot așa prin referat tehnic, este izolat subsolul, conductele sunt izolate, cu vată minerală și nu numai, care să aducă sau să reducă transferul spre zero. Aici sunt niște procente, într-adevăr, nu-i zero. E un 0,00 ceva 25%, dacă mi-aduc eu bine aminte, chiar și pentru o izolație aproape perfectă, dumnealor cei de la RAM tot percep. Dar asta înseamnă 2-3 lei pe lună. Nici de cum 30 de lei sau exact, 40 de lei. Pentru că e absurd. Până la urmă ai centrală de apartament, plătești pentru încălzirea două camere 150 sau eventual 200 de lei în funcție de temperatura că vrei să o ai în apartament, iar pentru părțile comune de regulă, majoritatea care sunt la, nu sunt la sistem, plătesc 30 de lei, 40 de lei. Ceea ce este foarte este mult. Este foarte mult, pentru că până la urmă trebuie să și dovedești că să pierde acea cantitate de energie termică în subsol. Clar. Da. Mai avem pe cineva la telefon. Bună seara, vă ascultăm. Rămâna, doamnă, și... Bună seara. Bună seara, domnului consilier. Bună seara. Domnul consilier, vreau să vin și eu cu o completare la discuția asta care o aveți dumneavoastră în acest moment. V-a sunat cineva înaintea mea și v-a spus că țevile. Eu sunt în aceeași situație. Dumneavoastră mi-a spus să mergem la RAM, să vină acasă, să constate. Acum 2 ani am fost la RAM, au venit la mine în casă, aveam țevile izolate cu material din ăla de care v-a zis și... Plus ghenă. Da, da, exact. Și știți ce mi-au zis domnul Barbu? Să mă duc la RAM să plătesc o taxă de vreo 65 de lei. Deci, nu, cum, da, cum referatul tehnic în sine... Nu se referă numai la dumneavoastră ca și... E drept, e practică sistemul ăsta. Dar ăla nu e referat tehnic. E un document, un proces verbal care îl documentește RAM împreună cu dumneavoastră. Știu, așa fac. Nu știu dacă trebuie văzut pe ce document, care e legea, care e hotărârea de consiliu local, că ei se folosesc de un nu, se folosesc de o autorizare, autorizație primită de undeva, ori dintr-o lege, ori dintr-o hotărâre de consiliu local mai veche. Știu eu că exista lucrul ăsta. Alminteri, taxa aia de 65 de lei care o percep celor care s-au debranșat doar ca să constate, mi se pare o taxă enormă ca valoare. Tocmai și eu am renunțat, domnul Barbu. Deci eu am stat toată iarna cu țevile izolate. Da. Și nu m-am zis la ei, pentru că mi-au zis, dacă veniți la noi, plătiți o taxă de 65 de lei. Și eu am stat 2 ierni cu acele țevi izolate și îmi venea factura de 70-80 de lei pe lună, domnul. Păi era mai convenabil decât să plătiți 60 de lei? Eu zic că nu. Mai degrabă plăteați odată 60 de lei, scăpați de tot circul ăsta care vi-l... Domnul Barbu, am telefonul dumneavoastră. Da. Mă cunoaște. Știu, vă cunosc, da. Băiatul cu voce ea. Exact, exact. Și o să vă contactez. Da, eu vă ajut în măsura în care chiar cei de la RAM o să ia în considerare, exact, să vă recomand o firmă și să faceți referatul tehnic. Exact, domnule. Corect. Deci o să vă contactez, vă sun după în altă zi. Da. Vă doresc o emisiune frumoasă. Vă mulțumim, o seară frumoasă, sănătate. Da, problemele sunt multe. Vorbeam despre cum s-ar putea micșora facturile și cum pot scăpa oamenii, cei care s-au debranșat de la RAM, de plata unor sume mari în continuare. Da. Dar aș vrea să mai vorbim puțin despre debranșări, pentru că l-am auzit pe primarul Constantin Toma la un moment dat, cred că acum 2 luni, făcând apel către buzoieni să se debranșeze și de asemenea făcând apel la cei de la RAM să îi ajute pe cei care vor să se debranșeze, să fie întocmite dosarele cât mai repede. Da. Au fost multe debranșări? Din ce știu eu, e vorba de câteva sute, 400 sau aproape de 400. S-ar putea să mă înșel, dar în același timp, adică cifra nu știu dacă e tocmai asta,
Dar știu destul de bine că în afara dosarelor care au ajuns totuși la RAM, mai sunt multe dosare în cazul asociațiilor care, unde se plătește căldura doar la asociație, asociații care nu au transmis dosarele regiei, tocmai pentru a nu impune aceste taxe regia. Pentru că regia, în momentul în care ajunge omul acolo cu dosarul, îl determină pe om să vină plece, să plătească suma respectivă. Ce le-a spus domnul primar? Să nu mai pună bețe în roate, să nu mai fie, că știu și la, despre discuțiile alea, cine s-a dus în audiență, de ce s-a luat măsura, pentru că cei de la RAM au devenit la momentul ăsta și înțeleg până la un punct. E o situație disperată. Disperată totuși a RAM-ului. Clar. Sigur că da. Dar măsurile astea coercitive nu sunt soluția. Regia autonomă trebuia să nu piardă pasul, să țină pasul cu ce înseamnă soluția alternativă. Dacă e o soluție alternativă și aia înseamnă centrală sau chiar și energie electrică folosită ca și încălzire, păi trebuie să te gândești că va veni momentul în care nimeni nu te mai ține în brațe, cum e cazul actualei conducerii a primăriei, și atunci ești bulversat. Nici să crești prețul dintr-o dată la valorile care ai vrea să le crești ca furnizor, dar nici să menții o actuală situație nu se poate și oamenii proprietari de apartamente iau această decizie, se debranșează și constată după aia dacă a fost bine sau dacă a fost rău. Dar discuțiile, informațiile din piață sunt că soluția cu centrale de apartamente e una mai bună decât energia termică de la sistem. Haideți să auzim ce spun telespectatorii. Bună seara, sunteți în direct, vă ascultăm. Bună seara. Bună seara. În legătură cu țevile și cu izolarea și cu asta ce spune domnul Barbu, noi din 2007, noi avem o garsonieră, nu locuiește nimeni, n-a locuit nimeni acolo, e la parter. Da. Și acum mai locuim ocazional, așa câte o zi, două, trei, ce știu. Dar țevile am făcut referat de două ori la RAM. Au venit de două ori, am dat câte 50 de lei, 50 odată, nu știu, că n-a fost valabil aia, că nu știu ce. Noi am avut repartitoare înainte, am debranșat de la alea, a fost firma El Saco de la București. Da. Și am căutat undeva pe Unirii, nu știu să vă explic, un bloc, la parterul unui bloc, este această firmă, care nu știu ce să mai crede ea, când am dus, m-am dus la RAM și am explicat, că uitați, aveți venit de două ori, am plătit și degeaba dumneavoastră vine 34, 40, 50 de lei pe lună, iarna, când nimeni nu a stat acolo până acum câteva, de două luni, dacă mai stăm, mai trecem pe acolo, vedem care e treaba. Și că nu e nimeni, că nu e în țară băiatul. Și nu mă găsesc pe nimeni la firma aceea, acolo când m-am dus și am dus în 2007, 2008, nu mai rețin când am dus prima, mi-a spus acel domn, că, doamnă, dați mult, dădeam câte 37, câte 29, câte până în 30 de lei dădeam atunci. A zis, dacă aduceți că ați efectuat referatul la tine. Așa, zice, dacă aduceți la mână, zice, nu o să plătiți decât 4-5 lei. Mă, am zis 4-5 lei. A doua lună, de ce am dus aia? A doua lună a venit 17 lei, a venit 19 lei. M-am dus la RAM. Domnule, este așa. Nu suntem noi de vină, ci ne-a dat El Saco, firmă. Am făcut altă verificare, alți 50 de lei, a venit un reprezentant al RAM-ului, că doar nu a venit de la Mustor, și a constatat că toate țevile, deci nu e nicio sursă de căldură nicăieri, deci nu e nicio țeavă afară, nu e nimic în casă. Și după ce au constatat, iar au venit facturi? Zice, vedeți că zice, acum nu o să mai plătiți chiar, zice, 3-4 lei. De unde? Sunt ieri, deci din 2007-2008, că nu știu să vă spun exact așa, de când plătim DN Ustură 30, 40, 45 de lei pe lună la o garsonieră, deci chiar
Mi se pare exagerat pentru că nu e nimic. Deci, amici, dacă e cazul, spuneți dumneavoastră, mă duc eu... și mai dau 65. Știți ce vă rog eu? Dacă lăsați telefonul în regie, eu pot să vă sfătuiesc, pentru că am impresia că e un pic de neînțelegere aici. Documentul ăla îl fac cei de la RAM pentru ceva, iar dumneavoastră vi se percep, sume pentru altceva, adică pentru plasă. Dar până nu, și aș vrea să... Numărul, nicio problemă. Eu dau numărul în regie. Exact, în regie și după aia eu încerc să vă sun, să vă discut cu dumneavoastră despre ce este vorba acolo. Da. Bun, deci rămâneți la telefon, vorbiți cu colegul meu și lăsați numărul de telefon. Sper să se rezolve situația, o seară bună. Da, problemele, deja, așa cum spuneam, sunt foarte multe. Sigur, și să dai 150 de lei. Eu sunt convins că nu sunt oameni atât de... Sau oricine, până la urmă, bani nu sunt avem bani să-i aruncăm, muncis, nu, exact, sunt să-i aruncăm pe fereastră. Și nu, să dau 150 de lei în trei tranșe sau câte 50 de lei în trei tranșe și să mi se spună de fiecare, domnule, stai liniștit că nu vei plăti. Iar într-un final regia să se scuze, să, domnule, nu e vina noastră. Păi când, în momentul când n-ai venit și m-ai asigurat că nu o să plătesc de 4, decât 4 lei sau 5 lei, n-ai fost dumneata? A fost, a fost cel care face, știu eu, listele? Nu, firma. Nu, a fost reprezentantul RAM-ului. Ăla trebuia pe bază de document să o asigure, la modul serios, pe document, că ăsta va fi prețul, pentru că ăsta e transferul de căldură sau nu e deloc. O problemă care n-a fost rezolvată, vă dați seama, în 9 ani de zile. Să știți că sunt multe situații de genul ăsta, unde proprietarii apartamentelor nu au fost, la vremea când au plecat din țară, informați cu ce trebuie să facă, s-au trezit mulți dintre ei cu apartamente sau mai degrabă în instanță, că au de plătit sume fantastic de mari fără că ei să știe pentru ce trebuie să plătească. Au fost chiar obligați, pentru că nu aveau încotro, să achite sumele alea, dar oamenii tot așa au rămas nemulțumiți de că li s-a întâmplat un lucru de care ei nu sunt răspunzători. Am o întrebare de la un telespectator. Spune, în legătură cu Asociația de Proprietari, neavând șef de scară, caietul blocului este făcut de către asociație, dar nu vine nimeni de acolo să întrebe câte persoane locuiesc, deși față de listă sunt mai mulți. Oare este normal? Se întâmplă în micro 5, spune telespectatorul. Da, lucrul ăsta s-a schimbat inclusiv printr-o hotărâre de consiliu local. Responsabil de bloc, ca și termen, ca și nume, ca și funcție, nu există. Nu există. Că ne folosim noi și avem responsabil de bloc, tocmai dacă sunt și membrii Comitetului Executiv, mulți dintre ei sau majoritatea, sau toți, e pentru că trebuie să ai un control, măcar asupra numărul de persoane prezente, dar mai ales pentru problemele care apar atât la instalațiile din bloc și la ceea ce înseamnă viața de acolo. Și atunci e bine să ai un responsabil de bloc. Însă, Asociația de Proprietari, președintele, administratorul, sunt cei care, într-adevăr, țin evidența persoanelor. Toți cei care au ceva de sesizat vis-a-vis de persoane care intră sau ies sau stau acolo, trebuie să meargă la asociație. Când vine o persoană, obligație, sau pleacă o persoană din apartament, este obligația celui care pleacă sau celui care vine să meargă la asociație și să facă o cerere. Știu, nu îi pare deloc în regulă lucrul ăsta. Și vă spun asta pentru că e o modificare făcută printr-o hotărâre de consiliu local de câtva timp și chiar așa și practic predicăm și noi. Acolo suntem obligați să facem lucrul ăsta, cererile să se contabilizeze la asociație și să nu mai fie la responsabilul de bloc. Deci, practic, situația. Nu se deține controlul asupra numărului de persoane. Acolo unde sunt responsabili de bloc, da. Pentru că omul ăla, chiar dacă cere adresată, la un moment dat, în cursul lunii respective, trebuie să-i comunici responsabil de bloc că are o persoană, sau el ne comunică, avem o persoană care a venit sau a plecat din apartament. Obligația lui, sau mai degrabă, el e cel care îl înștiințează pe cel care vine, să facă o cerere și să meargă la asociație. Dar s-au încurcat un pic lucrurile printr-o hotărâre de consiliu local. Cel mai rău este că avem poate blocuri unde nu sunt oamenii, toate apartamente debranșate de la instalația de gaz. În rest, mare lucru nu rezolvăm dacă facem potere la ușa blocului. Ai stat două zile, te pun aici că ai stat două zile. Da, se întâmplă și astfel de situații. Vecinii întotdeauna sunt binevoitori, da, între ghilimele, exact, și anunță. Da. Bună seara, sunteți în direct, vă ascultăm. Bună seara, cam mult. Mi-a plăcut bata.
Ne cerem scuze, trebuia să-i răspundem și telespectatorului care a trimis mesaj. Vă ascultăm acum. În legătură cu ce-a spus mai înainte, cu Iernaco, eu câteva luni am dat roată pe acolo, anunț, o defecțiune la un repartizor în vara asta, că se apropia furnizarea căldurii și nu vreau să mă găsească cu repartitorul nepus acum. N-au nici program în ușă. Când se duc omul să discute cu cineva, nu răspund nici la telefon. Eu am fost nevoit să apelez numai la București, la firma el, să vorbesc cu directorul de acolo, ca să le dea ăsta la aici un mail să rezolve problema. Asta e o chestiune. A doua chestiune. În ordonanele SC, numărul 233 din 2004, la articolul 12, zice așa, proprietarii de apartamente care își izolează cerțile din locuință, indiferent că se debranșează sau că are altă sursă sau așa, dacă își izolează cerțile în mod corespunzător, sunt scutiți de la plata agentului termic pentru acele cerți. Eu mi-am izolat, de la mine în sus nu mai circulă agentul termic, din motive care nu țin de mine. Și mi-am izolat cerțile cu acordul RAM. A venit de la RAM și mi-a verificat calitatea izolației, a spus că e bună, a făcut referatul tehnic, l-a dat la el sau de vreo 3 ani de zile, între mine și ceilalți care au cebri neizolate, aproape că nu există diferență. RAM-ul zice, domnule, așa de sau el sau zice, domnule, așa e referatul tehnic de la RAM. Acum, cine minte, mai va ști. Nu, dumneavoastră trebuia să cereți acel referat tehnic, ca să vedeți dacă așa stau lucrurile. Și vă rog să faceți lucrul ăsta. Că în momentul în care plătiți un document, documentul ăla trebuia să fie un exemplar și la dumneavoastră. Domnule, eu o să fac acum din nou o revenire pe RAM. Sigur. Să le pomenesc. Dacă nu, găsiți o altă soluție să cel care a greșit, care nu a respectat legea, să facă din lucru. Corect. Mulțumesc, bună seară. Vă mulțumim și noi, o seară frumoasă. Ne oprim pentru publicitate, continuăm în 2-3 minute și vorbim și despre căldură, dar și despre apa meteorică, pentru că a plouat foarte mult în ultimele zile și probabil că prețul plătit de populație va fi unul mai mare.